Hai să vă arăt aici cum arată prăpădul acesta după protestul cel mare de la Belgrad. Aici sunt tractoarele loialiștilor aduse aici să protejeze acești ceații, acești studenți al lui Vučić care au făcut camp în mijlocul orașului lângă președinție. Uite, uiegile sparte, au curs uleiul aici, motorina, toate mațele staiace, aceste tractoare loialiștilor sârbi aduși cu mașini. Încă mai avem acest camp aici, Church Land, inspectorii cu poliția. Aici au rămas această pancardă, čuvaj-se Čači, Čači te mușcă. Se referă la acești loialiști aici. Uitați-vă, campul e gol, nu mai este nimeni aici. Čači au părăsit campul lor, nu mai este nimeni. Președintele a fost apărat sâmbătă. Ei și-au luat cotizații diurme, 50 la zi. Această mecanizație aici a rămas în paragină. Toate tractoarele sparge aici. Aici e ca o atracție în mijlocul orașului. Lumea vine să filmeze. Aici e vreun protest. Se curăță gunoaie din parc. Da, pohvalim, ce spune. Aici un tractor, Čači, distrus. Toate cauciucurile sunt tăiate, pagubă mare pentru agricultori. Aici e intrarea în Čači Park. Uitați-vă, sute de tractoare demolate. Aici un protest mic, eu nu știu ce face lumea asta. Toate corturile au fost abandonate. Spune Vučić, e popunare aici. Pičke. Toate mațele au fost tăiate aici, la tractoare. Aici sunt munți de gunoaie, a venit camionul să curețe aici. Uitați-vă cum arată tractoarele ăștia, vai șamar. Au mai putut fi folosite, acum sunt demolate toate. Lumea șuieră. Aici, acest parc pionierilor abandonat. Desu Čači. Nu mai este Čači, studenții lui Vučić au fugit. Hai să vedem acolo. Se vede un Čači! Eno neko tamo. Čači! Un Čači acolo, rândul e cortul. Aici sunt două rânduri de tractoare, uitați-vă. Ei spun că aceste tractoare au salvat Čači de la furia protestatarilor. Mai mulți aici filmează Church Land. Čači nisu ništa ovo pokupili ovo. Svuda đubre. Numai gunoaie. Ăștia studenții ăștia care au făcut protest au rânduit tot după ei, ăștia lui Vučić. Studenții nu rânduie nimica. Uitați-vă la acest IMT, în ce hal au ajuns. Ce scrie aici? Ko vas ne zna, skupo bi vas platio.
Cine nu vă cunoaște, ar dea mulți bani pe voi, ceaci. Așa prăpăt să fie în centru, nici când nu a fost, nici după Revoluție în 2000 sau când a fost protestul mare în 91. N-au rămas atâta gunoaie. Ceații! Uite niște ceații aici. Poslednji ceații. Aici sute de metri de mehanizație spartă. Scene incredibile la Belgrad. Corturi abandonate aici. Tractoarele astea, majoritatea lor sunt Belarus. Tractoare bune încă se pot folosi. Nu știu ce idiot ar fi dat. To tvoj traktor? Ne. Jebote. Šta vi radite? Pa snimam to, šteta da ovakve traktore unište. Govnari. Ja isto radim zemlju, ovo mogu neko da koristi, brate. Ti u Vojvodini? Pa da, iz Vršca. Kako je tamo? Vidi kakav traktor, brate, nemam traktor, neko doneo, bacio traktor. Pazi povrta masta. Pazi mast ti je sad. Aha, pa vidiš kakav dobar traktor, Fendt uništen je, bote. Ovo je Fendt, šta je ovo? Kakav traktor uništen, pogledaj. O 100.000 dinara vredi. Dobro, nisu mogli gume ništa. Ovo može se popravi malo staklo. Ovom je otišla guma 500 evra, ide u kurac. Ima tamo neki John Deere sam vidio. Sute de traktore. Demolate aici. Lumea se uită, se miră așa ceva. Spectacol sumbru. Da, Ceațiland. Cunoscutul camp loialiștilor progresiști al lui Vučić. Acolo au stat și studenți și activiști politici, huliganii, peluze, țiganii, toată lumea care îl susține au venit aici sâmbătă. Au fost apărați de poliție să nu fie linșați de peste 1,5 milion de oameni care au venit. Sunt sute și sute de tractoare, uitați-vă-ți, demolate. Nu știu dacă se golește acest parc, se curăță. Aici avem un tractor asturnat de furia. Aici a fost plin de ceații săptămâna trecută, nu-i nimeni. Poliția păzește. Asta e tractorul asturnat. Aici au încercat să pătrundă înăuntru. Protestatarii sâmbătă. Toate tractoarele sunt demolate. Ăștia sunt tractoare bune, uite, un Belarus nou. Marșii Sârbie, stichere, ăsta e demolat. Cu tot ars, ce e cu el. Cu iagă aici. Aici se strâng gunoaiele. WC-uri mobile. Aici trebuie o săptămână întreagă să se rânduie aceste gunoaie. Atâta corturi, uitați-vă. Jer šatori idu u đubre ovi? Šatori idu u đubre ili? Sve bacaju, a? Ovo neko može da koristi. Tako je. I ja bi sad jedan vama prebacio, ali ne smijem. Daj mi jedan za decu kad idem na more. Ne smijem.
Spune acest domn că e păcat că aceste șatre bune să fie lapădate la gunoi. Au vrut să-mi dea unul, dar nu-i voie. O, ăsta e ard de lumină. Aici se gata cu tractoarele. Uitați-vă, munți de gunoaie rămași la Belgrad. Parcă au fi căzut o bombă. Aici au venit studenții să se uite la ceații. Asta e ultimul tractor demolat aici, cu luminile aprinse. Asta e președinția sârbă aici, unde stea acest tâmpit care a provocat tot acest circ. Pentru el s-a bătut lumea, între el, poporul e certat. Uite-te, aici un alt rând de tractoare. Două inele de tractoare aici puse. Aici e tot luat din motor, ciupilit. Încă un rând de tractoare aici, în Kneza Miloša, Takovska uliță.